Dacă Ați fost sunt azi, sfârșit. doamnă, iar la primărie și am văzut video de acolo. Ce vreți să-mi spuneți? În sumar, în final. Dacă mi este așa un final de un total a reparațiilor pompoase a primăriei, efectiv și totodată în comparație cu lipsa banilor pentru drumurile care sunt așezate doar de 9 centimetri grosimea. Deci, astăzi au fost instalate jaluzele. Eu v-am trimis și acel pic, adică câteva bucățele de video, dar adică în video anterioare v-am trimis felul cum erau aruncate jaluzele scoase cele vechi. Și dacă se tine vor să analizeze și doresc să analizeze prin ce metode au fost atrași acești bani. Bani care au fost atrași ilegal. Eu cred că dacă sătenii vor dori să înțeleagă, vor analiza. Sau să analizeze și să înțeleagă că la postările mele care le-am, jaluzele la geamuri, postările mele care mai înainte le-am avut ca pe grup, au apărut diferite comentarii, că dacă primarul nu Tăria are rimasă și ei care bani pentru spune că nu este icri etică. negri, mănâncă și el o bucată de ceapă cu sare și mămăligă. Și masa e Și nu bună mai și într-un cumpără lap, icri puteți fi. negri. Dar de ce Și aici primarul, sunt toate dacă nu bune. a avut Durerea mea bani filmată de una. și nu a făcut pe tapete de hârtie Iertați-mă. reparația? Tot absolut, tot se deschide, tot Așa? absolut, Dar au uitați-vă, făcut n-are. cu Da, câte să ridicați că eu 35.000 văd de pom și lei acolo. pentru Și ce fiecare la birou? absolut toate, Aici doar lucre că trebuie aici, iată, eu văd miese, icri negri? Sau cum? Sau dese dacă care se primarul vopsesc acolo la drum deasupra, n-are chiar bani bucăți de lemn chiar tăiate și n-are bani și pentru icri, el să face ajustează drumul de așa 9 ceva centimetri. frumos care Și de-o acolo este vorba dragoste. despre familii cu Cât copii. vă Acolo țărnișie, comentează iată aici tineri, vă țărnișie, comentează iată aici diaspora, ai dar mândrețe, comentează iată și aici. rudele, care lor, deci rudele, mai are prieteni, mai are camarazi, care îi cresc pur și simplu coarne primarului. Îi cresc coarne, inclusiv și angajații primăriei care au spus că o să mă flocăie. Deci, chiar angajata Cojocaru, Natalia, ne-a spus că o să mă flocăie cineva pe mine. Păi, nu știu, eu cred că copiii mei nu aveau să-i spună mamei ei sau altor persoane că cineva poate să-i flocăie. Totodată și mie, chiar fratele mi-a spus că zici că o singură rândunică nu poți să faci primăvara. În așa caz, când mă uit și de la grădiniță, postul Aliona care comentează în timpul lucrului, dacă ea este atât de adică harnică și poate să reușească la grupa ei, am vorbit cu doamna directoare, poate să comaseze, să facem niște economii la primărie, să comaseze o dată dacă să lucreze la două grupe. Ceea ce doamna Zina Manole a fost de acord, deci corect faceți observația. Plus la asta, angajatele primăriei, ele comentează în timpul orelor de lucru, spune că are două ore are dreptul să ia 10 minute. O comenta la ora 8 a început lucru, la ora 9 a comentat și ea spune că are dreptul. Măi, oameni buni, ajunge voi să amăzgiți, să mințiți atâta sătenii. Și oamenii trebuie să deschidă ochii, că atragerea acestor bani, prin care ei spun, iată, descrierea proiectului, eu am în față și tuturor o arăt, ei spun că sub birourile aveau aspect inestetic și mobila prezintă pericol. Toată mobila care a fost și în holul primăriei, Oleg, am arătat, și în holul oficiului de poștă, toată a fost adusă înapoi, inclusiv cu colb, pusă, băgată înapoi, cărăbănită înapoi în birouri, și deci pereții au fost astupați. Eu nu știu ce o recepție o să vină și să primească. Eu idee n-am, înțelegeți? Pur și simplu, vreau să spun în fața cetățenilor că obrazul meu este curat, nu este mincinos. Din sufletul meu, nu a ieșit de pe limba mea, nu a ieșit nici o minciună. Dar tu, primar, care te consideri atât de împărat în satul ăsta, a avut atâta curaj ca să mintă și consilierii prin faptul că nu a citit descrierea proiectului la acea ședință din 4 august. Atâta curaj să ai tu să mințești, să minți, minți la greu, ca după aceea să te duci cu hârtiile astea la Chișinău, cu decizia
Consiliului, care nici nu a fost la data 25 înregistrată în registrul actelor, în registrul de stat al actelor locale, ea nu a fost inclusă. Cum poți tu să o duci să faci mișmașul? N-ai din tăi pe asta, pe urmă dă pe ceilalți. Logic. Cum? Iată eu cum, nu înțeleg. Și cum poți tu să fii așa, să mergi cu flagul în mână? El iată ce a făcut. Doar ați văzut cât eu v-am arătat. Inclusiv la secretară. Academii să ai ca tu să faci mânță, să-ți pui tapete lavabile de cele care ca în bucătărie să le ștergi, dar și ea să prăjească chipieri acolo în birou și ala. Plus la asta masă Oleg, care stă în coridor, pretins masa și ei ar prezenta că eu v-am filmat și v-am arătat. Masa și ei prezintă pericol. Măi, dar dacă tu te respecti pe tine și respecti sătenii, masa și ei nu-i ră. Acum se restaurează clădiri, se restaurează monumente, orice, orice se poate de restaurat. Cred că și inima la om se poate restaura. O masă nu se putea. Sunt diferite amestecuri care se toarnă pe suprafața mesei și se încheagă în atât de frumos și atât aspect frumos îi dai, că nu-ți mai trebuiește nimic. Iată, pentru dânsa trebuie să fie cumpărată o masă, că e așa e mofturoasă, așa e țâfnoasă și așa e de capricioasă și așa e de șmecheră, că totuși își vrea masa, că v-am trimis și acel video. Dar eu deja nu mai încap indignarea în toată suflarea mea și chiar sunt unanim, sunt în unison, de acord cu sătenii mei care se plâng că nu au drum. Tot săptămâna asta am fost la mormântarea mamei unei bune cunoștințe de ale mele. Fata și ei plânge, nu că plânge și după mamă, dar plânge și cu grijă. Deci când am văzut că marți a început a ploua, eu mai tare plângeam, mă gândeam cum pe care parte să o ridicăm pe mama până la cimitir. Într-o situație și într-o care fugeau cu năsălii, le fugeau picioarele cu năsălia, cu răposatul pe năsălii. Și primarul îmblă cu, dar băi, hai, ai o lecuță de sâmb și de rușine față de oamenii ăștia care deja l-au adus în fotoliu, și ce vă credeți? Și credeți că o să fie altfel, tot așa de arogant și îngânfat el o să fie. Eu n-am avut odată, n-am văzut odată un raport ce-a făcut, câte economii. De marți la lucru, efectiv el trebuia să fie la lucru, din câte am înțeles, deodată după alegeri. Miercuri la Cahul, marți la Cahul, joi la Cahul, vineri la Cahul. Inclusiv și țoalele care le-au fost, care eu le-am propus din vară, spălați-le afară, aveți apă, Mihu v-a dat apă. Nu, le-au luat și le-au dus la Cahul, la o, de asta ea, la curățătorie chimică și le-au adus să le pun și le-au ținut o săptămână închisă. Soarele, cele covoarele, cele le-au ținut cu caloriferele incluse. Atunci, cum poți tu să... Asta nu-i bătaie de joc, asta nu-i aroganță, asta nu-i mândrie de asta care... Eu mândrie, nu știu, aș spune un cuvânt așa care... Și mai ales pentru secretară. Și pentru ceilalți care atât îngânfate, ele singure comentează, stau la calculator, adică stau pe rețele socializare, chiar eu personal le-am văzut și nu o singură dată le-am făcut observații. Apoi cum poți să fii tu? Oricât îți mai ajunge ție toată mândria asta, dar mândrie scârboasă, deja nu mai sunt cuvinte ca să te exprimi. Și acolo scriu ele, dar prin ce sunt eu fățarnică? N-am mințit absolut pe nimeni, nu am luat niciun bănuț a cuiva, nu m-am folosit de funcția pe care o au ei ca să-și ia o foaie și ia foaia, se urcă cu primarul în mașină, cu mașina asta cu automobilul primăriei și pretind să duc la cahul, dar prin lângă asta au papuși la dres, merg la coafor, merg la cumpărături. Dar primarul ce face? Cu mașina au... Cu mașina... A vrut să mă întreb ceva? Cu mașina primăriei, el toate lucrările le ține la lucrările de pe cotele sale. Eu am înregistrări audio când încă acum vreo 2 ani în urmă, îl sun, el îmi spune că e la cules poamă pentru preotul nu știu care, îi strânge 80 de lăzi. Ora 3 jumate. Altă dată el s-a dus că combina tăman bate porumbul acolo și a făcut și a strâns porumbul.
Altă dată că el și-o strâns azi griu și-o trăierat griu. Altă dată spune că el a luat deci, îngrășăminte de pitoc și duce și le arunci pe ei. Păi, dar cum se poate? Eu nu înțeleg. Dar nu l-am văzut odată la calculator. Tot timpul dacă se duce la calcul, după amiază el e acasă. Și de acasă, și, deci la se arăta pe la primărie, pe la ora 4. Pe la ora 4 și atunci ori era pe, ori era pe telefon și privea rețele socializare. Ori, da, asta e deja, cred că e limita. Și lumea îl aplaudă, că așa trebuie, lăsați-l, că el e gospodarul, lăsați-l, că el știe să faci. Bine a făcut Sergiu Senic, că a ieșit și a spus, văd că acolo sunt atât de multe vizualizări. Și Plus comentarii. la... Și comentarii. Păi, comentează sătenii care comentează, care sunt într-adevăr în glod și într-adevăr care oamenii și-au făcut casele acolo și le-au construit. El nu poate să-și ia casa în spate să mute la traseu și comentează cei care au ieșiri la acoperire dură de stradă. Ei comentează. Și acele tineri care au copii mici și nu pot ieși, deși dacă au o gradă pavată, că le sunt părinții pistihotari, ei nu pot să plimbe odată cu copiii, măcar cum se plimbă Ieșlanți. Dar diferite comentarii acolo, care nu pot nici să-i comentez, să scriu nici Levică, nici Natalie, nici Chivoreac, nici Tinu, nici Chivoreac, le-am mai scris acolo. Nu este asta misiunea mea. Este misiunea lor că să analizeze că au fost mințiți o curte a gimnaziului lăsată nepavată, în schimb, banii aduși aruncați, o masă care... Eu vă zic că am fost la punctul medical, vă trimit o fotografie în ce stare sunt mesele cele, că e punctul medical. Vin atâția oameni la punct, trei sate vin în punctul medical. În primărie, uitați-vă ele ce vor. Asta nu e aroganță oare? Asta nu-i susținere și indignare, Dar nu putea să indignare. mai fac un proiect să fie și primăria reparată și la grădinițe, la casa de cultură și la școală. Dar la primărie putea să fac o rampă de acces pentru persoanele cu nevoi speciale. Din același proiect trebuia să includă asta. Sigur ar fi fost acceptat. Dar nici nu a fost înscris aici, cum v-am zis, că prima dată mă temeam că toți doamne, eu fac gălăgii, dar poate scris rampă. Nici nu a fost inclus, ei spun de prize, spun de mese inestetice, mese care prezintă pericol. Nu, cum logic, iată, eu citesc foaia asta și oare cum, oare el nu are obraz aici, Îs la început de mandat, acum o să suflece mâinicile și în al cincilea termen o să scrie proiecte de rampă, de reparații, drumuri, o să curgă. dar nu vede el rampă și acoperiș cum nu o văd eu pe mama. Și a să-și schimbe acoperișul când a să-i ploaie în ceașcă. Atunci. Ai văzut că o scos scândura aceea care cădea din fronton. Deci lucrurile se mișcă încet, dar sigur. Da, drept, da, acum e a cincilea, dar vă zic, păi chiar și nepoata lui care comentează, da, la mine nu-i mintea e hodinită și-i gura mare. Eu să vorbesc prin fraze și prin înțelesul din astea, dar să-și dea seama că copiii, generația tânără, e mult mai importantă decât primăria lui, decât biroul acelei secretare și decât dresurile cele care le au ele. Ele au un sertar cu dresuri acolo. Eu nu am atâtea. Eu acasă nu le am, dar nu să ai tu acolo și pentru asta. Și cine susține? Susține rudele, susține angajata bibliotecii care vine și spune, haideți să mă încăjesc la oficiu de post sau nu știu unde, una, două, îi duc și beau ceai acolo la primărie. Biblioteca publică și nu e încălzită. Nu, ce obraz să ai tu? Ce obraz să ai tu, primărașule? Împăratule, nici nu știu cum să-i mai zic. El astăzi a îndrăznit iarăși din nou. Lui place să se atingă, să mă atingă, să mă aș fac ce de mână. De parcă eu intru în biroul lui acasă. Cum tu să te stărui? Ce-a făcut cu O să ia jaluzie? niște amenzi sau un dosar penal și o să se liniștească. Păi am primit astăzi un răspuns de la procuror prin care îmi spune, v-am trimis dumneavoastră acolo, prin care îmi spune că el are două sancțiuni, articolul 69 și 78. El încă nu știe de lucrurile astea. Și mai este altă cauză care nu-i vorba că eu mă laud chestiile astea, dar el deja o depășit toată limita. De ce el supăr? De ce e că eu scot toate minciunile care el le-a spus, le-a scris pe foile astea, eu le-am deschis ochii sătenilor.
Numai doar dacă vor dori să înțeleagă. Îi, pentru mine asta e rușinos. Cât de indignat Dumnezeu cu dânsă. Dar asta e rușinos. Ca eu să ajung să scriu atâtea minciuni, să prostesc un sat, să prostesc consilierii, să ajungă hârtiile astea nu știu unde, pe la Ministerul Infrastructurii, să fie citite de nu știu cine și să le toată mobila asta, să o scot în coridor, să aduc 210.000 de lei plus încă 100, 280.000 de lei și să-i dau, să-i feresc, să le trântesc, să le tuflesc, să le stric, să iau pietre, să duc, să le pun colo și după aceea eu ies chiar tază așa am făcut eu. Asta trebuie să fie multe ca academii să ai, multă mămăligă trebuie să mănânci acasă, multă bunătate trebuie să ai de la părinți, din rădăcina ta, ca să poți să minți. Iată asta pe mine mă zgârie. Dar dacă m-a mințit pe mine cineva, gata, te-ai dus pe... Nu, nu mai... Eu mint astea ca să mă mintă și trădarea, eu nu pot... Astea sunt două lucruri care eu nu le pot suporta. Nu se admite așa. De ce tu să minți? De ce tu fiind în clădirea asta care au contribuit și răposata care și alți oameni care au contribuit la construcția acestei clădiri, ca tu fiind în clădirea asta, tu să minți în locul lor. Și cineva spune că nu poate primarul să mănânce ecre neagră, mănâncă o șapă cu sare. Șapa ușisă așa, stricată pe genunchi. Măi băieți, înseamnă că cei care îl aplaudă, înseamnă că toți fură, toți pișcă de colo, toți pișcă. Oamenii vor să meargă din când în când la primărie, dar și e ceva frumos acolo. Da? Păi să știi, e frumosul ăsta, puteai să-l faci cu alte surse, evita asta Oleg, dar nu cu 280 de mii, 450 în primul proiect, uitați-vă ce spune aici, că au fost atras 594 de mii și 51 de lei, Oleg, sală de fitness, cine se duce acolo? Dar ar fi fost, dar poate la primul etaj, dar să aibă și condiții, dar să aibă și căldură, dar un panou fotovoltaic, că să ai căldură și în bibliotecă. De ce alte instituții au luat săli de concerte? De ce au luat? Eu admir, era zic procurori, primari, eu admir primarii care au gândit la sătieni. La sătieni, dar nu la 6 angajați care nu-i pot găsi prin birouri. De ce ei închid birourile? De ce secretara atât de îngânfată, arogantă, șmecheră, dă-i guralie, cuvinte nu am. Pentru ce i-a trebuit ei tapete lavabile, spun valabile? Pentru ce? Spune-te, rog, unde sunt restauratori de mobilă, restauratori de orice sunt? Și aurul se restaurează. Totul. Iată o masă pentru dânsa, nu s-a putut fi restaurată. Nu s-a optat, chiar ea e prințesă, ea este favorită, ea este favorizată, sau nici nu știu cum să-i mai zic. Asta este. Dacă sătenii ori înțelege, n-au decât să o facă, dar nu știu dacă o să aibă apă. Întreabă cineva, Ina Banov întreabă, o să aibă apă la vara viitoare. De acum aveți dreptul să întrebați primarul, că el știe ce a făcut cu banii pentru sondă și el e cu drapelul în mână. Eu deja mă depășește ca să mai spun altceva. Dar de arogant și de violent a devenit foarte violent. Azi a spus când face birou în liceu. Asta e. Nu știu, Și o dar să mă tare. găsească oameni în sat care o să-l susțină și o să-l aplaudă pentru asta. O să considere că e o glumă bună de mujic, de bărbat adevărat, care dă în femei și degrabă o să fie amendat pentru asta. Iar băiatul cel care s-a luat după capul lui și va hărțuit, s-ar putea să aibă și dosar penal. Până când am primit, doar am primit acest răspuns de la procuratură că, dar mă rog, el este un exemplu foarte rău în sat, chiar poate să mă înjuri unde mă întâlnește. Asta pentru dânsul, astăzi erau chiar în prezența celor de 2 luni, acești angajați lucrează la hurt acolo. Poți să le auzi vorbind, vorbește asistența socială pe problemă. Acolo este contabilă care are nevoie de liniște. Ea e concentrată în niște numere, în niște cifre. Da. Mai Și vorbim. feliz. Da, Când o să bun. aveți Dar... ședința cu bugetul pe anul următor? Când o să mai fie?
Dar cine știe de Cauza unde lui. banii o să iei pentru jaluzele, de unde le-au luat? Uitați-vă, pentru coolerul ăsta care apă, pentru mobila asta care iei. Eu nu știu de unde o să iei el bani, De la de unde? bugetul de stat o să fac transferuri. Guvernul, dacă n-a vrut să facă reformă administrativă, să cumuleze mai multe primării, acum o să trebuiască să întrețină toți feudalii ăștia, toți boierănașii ăștia, o să trebuia să-i întrețină, că au nevoie de condiții. În Moldova trebuie un brigadier și un ciocic. Cât atâta trebuie? O săptămână, încă una, o săptămână de zile, o ars lumină, o ars gaz, pentru ca să încălzească birourile astea unde Trebuia să păstrează. susuce lucrarea, că s-a întins și e gros stratul de tencuială și tot Dar așa. și trebuie numai, de cât trebuie, că altfel nu se, tu șeu, altfel, Mai ales în câte cămăruța aceea fără geamuri. Trebuia tavan suspendat și lumini și tencuială și... Și două lemne, vă zic, și asta trebuie să fie de tot, eu nu înțeleg. Ce se mai scrie, ce aplaude, ce fel de gospodar, eu n-am idee. Atunci când spune gospodar, să ai grijă de sat, nimeni nu s-a agățat de grădina lui, de absolut. Poți să trăiești într-un apartament care nu știu cum, dar absolut trebuie să ai grijă de sătieni, să aibă drum, trotuare, canalizare, să O să vezi. vină vremea când o să înțeleagă și oamenii din sat asta. Nu toți, evident, o să rămână rudele lui și simpatizanți fideli până la urmă, dar o să încline balanța și majoritatea o să caute alte variante. Deocamdată, tolerați-l. Aveți posibilitate peste jumătate de an să faceți un referendum de rechemare din funcție dacă vedeți că încalcă legile și interesele satului și după referendum să aveți alegere anticipate. Dar până atunci, tolerați-o. Jumătate de an trebuie să-i mai dați o șansă.